echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre un subiect foarte căutat în ultima vreme. Vorbim despre psihologia inversă. Practic, este incorect spus, pentru că este tot psihologie. Inversă presupune, și este ceea ce interesează de fapt, a gândi, a dori ceva și a te manifesta în modul opus ca să obții de la celălalt comportamentul pe care ți l-ai dorit și l-ai ascuns. Despre asta este vorba când vorbim despre invers. În psihologie, acest lucru se numește intervenție paradoxală, adică avem posibilitatea și chiar este recomandată în anumite situații să provocăm cumva clientul mai puțin intruziv ca să putem să obținem o deblocare de care are realmente nevoie. Am făcut această explicație pentru că este extrem de important să facem diferența între manipularea care se face prin diverse metode în numele psihologiei inverse și intervenția paradoxală care ajută la deblocare. Sunt două lucruri total diferite, pentru că în intervenția paradoxală este vorba despre binele clientului, binele persoanei. În psihologie inversă avem în vedere manipularea, iar manipularea este în detrimentul persoanei. De aici au existat variante duale, dacă este sau nu este în regulă să facem acest lucru. Pentru că diferența o face scopul. Foarte mulți părinți folosesc această metodă de a-i spune copilului, de a-i lansa copilului niște mesaje negative cu scopul de a-l motiva să facă anumite lucruri. Ei bine, în intervenția paradoxală care se folosește în terapie ca metodă de deblocare, nu presupune ca persoana, clientul, să trăiască o stare negativă. Pe când de obicei, părinții sau psihopatia care utilizează această metodă obține o stare negativă. Ceea ce se folosește în mod uzual, comun, în practica obișnuită, ca să spun așa, fără și excludem aici intervenția paradoxală din psihologie, se folosește denigrarea, ambiționarea, care este pe bază de furie. De exemplu, nu cred că ești în stare să-ți termini temele până la ora 2. Și copilul se înfurie și se apucă și își face temele. Asta este varianta care, cumva, în generațiile trecute, unii dintre părinți au aplicat-o, exceptându-i pe cei care aplicau educația prin violență fizică. Ceilalți aplicau această metodă și o considerau critică constructivă. Ei bine, nu există acest lucru, critică constructivă. O critică este doar o critică, pentru că întotdeauna critica trezește emoții negative, trezește sentimente de nemerit, de nedreptate și o stimă de sine scăzută. Tot timpul criticat, un copil ajunge să creadă cu convingere că el nu este bun de nimic, că el nu merită, că nu are dreptul la nimic. Trebuie tot timpul să demonstreze, tot timpul să aducă celuilalt ceva ce își dorește celălalt, nu el.
Ca atare, ce se întâmplă este să-și anuleze personalitatea, să devină un people pleaser, adică acei oameni care doar fac pe plac celorlalți, care nu au o identitate de sine, nu au principii și valori după care să funcționeze. Ca atare, e extrem de manipulabil și extrem de vulnerabil la relațiile toxice. Constructiv înseamnă să pot să aduc plus de valoare. Înseamnă ca celălalt să obțină ceva valoros din acțiunea în sine. O dojană poate fi constructivă, nu o critică. Fac această diferențiere pentru că este extrem de important. Dacă îi spun copilului, nu ești în stare să faci temele, nu ești în stare să-ți iei examenele, nu ești în stare să provoc furie, se va mobiliza să-mi demonstreze dacă este opoziționist. Dacă nu, va crede cu tărie că părintele i-a spus că nu este în stare și nu va fi în stare. Se va autoprograma să nu fie în stare. Dacă o face din furie și se mobilizează și face lucrurile doar ca să demonstreze, niciodată nu va considera că este un atribut al său. Le face, le obține, ia examenele, le ia cu note mari și după aceea va spune, a fost doar noroc, s-a nimerit, de data asta am reușit. Bine că am scăpat, bine că s-a dus, abia aștept să se termine odată. Da? Ceea ce se întâmplă este să o ia ca pe o situație negativă, o constrângere, o limitare de care abia așteaptă să scape. Nu este niciun beneficiu comun, nu este nicio validare. Ca atare, nu există construcție. De asemenea, riscul major este să creadă că nu funcționează decât așa. Doar dacă cineva îi spune, nu ești în stare, nu poți, și să se ambiționeze să le facă. Este un risc major pentru că își va ghida toată viața să aștepte o persoană toxică care să-l critique. Pentru că altfel crede că nu poate funcționa. Deci viața sa va arăta în lentoare și ură, lentoare, apatie, nepăsare și furie. Nu cred. În sufletul meu nu pot să cred și nu pot să accept să cred că părinții își doresc să creeze astfel de copii care să aștepte tot timpul să fie o persoană critică care să-i împingă de la spate, să-i facă să se simtă rău ca să poată să-și ia un examen sau o diplomă. Mai mult decât atât, după ce ating aceste obiective pe care celălalt le vrea, după ce demonstrează celuilalt că nu a avut dreptate, va renunța la asta. Își ia examenul, dar nu va face o profesie din asta. Se angajează, dar nu va rămâne acolo. Va intra în relația cu tare sau se va căsători, dar nu-i va plăcea să fie căsătorit, ci va căuta să scape din asta tot timpul. Pentru că este manipulare. Pentru că obiectivul a fost acelui care l-a păcălit. Pentru că după ce demonstrează că celălalt nu a avut dreptate, nu are plăcere, nu are satisfacție, nu are mulțumire de sine, ci va avea doar ură față de celălalt și furie pentru că a fost păcălit. Este manipulare 100%, iar manipularea întotdeauna aduce reversul medaliei. Când manipulăm pe cineva și obligăm pe cineva să facă ceva ce vrem doar noi și celălalt nu vrea, la un moment dat își dă seama. Și la un moment dat, dacă nu renunță într-un mod urât, drastic, va crea o dramă, se va răzbuna, va căuta să-și readucă echilibrul și să-și readucă dreptatea înapoi.
De multe ori am auzit femei care spuneau că și-au convins soțul să le ia de neveste, spunându-le că se despart sau că nu este în stare să-și asume responsabilități, nu este în stare să-și asume căsătoria. Și l-au provocat și au făcut nunta. Iar apoi a fost dezastru, pentru că el nu vroia și s-a răzbunat pe ea, nedându-i ceea ce ea avea nevoie. Este valabil și invers. Întotdeauna dau exemple, dar nu sunt ad literam limitate doar la femei sau doar la bărbați. Se poate întâmpla și invers. Și sunt și bărbați care conving femeile să se căsătorească împotriva a dorinței lor. Chiar dacă sunt foarte rare, există și astfel de situații. Dar nu numai. De exemplu, bărbații conving soțiile să meargă la meciuri sau să-i lasă să iasă cu băieții sau să nu le mai ceară atât de multe lucruri prin metoda aceasta. Atât timp cât este manipulare, cât celălalt nu-și dorește, nu este conștient și provocăm în celălalt, indiferent dacă e femeie sau este bărbat, provocăm în acest om emoții de nedreptate, de frică, de a încerca să demonstreze, este sortit eșecului. Va demonstra, iar apoi va renunța. Și va anula tot ce a făcut. Va anula inclusiv bucuria celui care a obținut ceea ce vroia. Pentru că trebuie să existe compensație. Compensație emoțională. Manipularea produce un vid care este nevoie să se umple. Produce un dezechilibru care se cere echilibrat. Această așa numită psihologie inversă se folosește în situațiile în care există un opoziționism foarte puternic. După cum spuneam mai devreme, dacă în copilăria mică oamenii așa au fost tratați, așa vor aștepta să fie tratați și vor face aceste lucruri și nu vor recunoaște că sunt lucruri bune, chiar dacă sunt în interesul lor. Și vor încerca, după ce le obțin, să le saboteze, tocmai pentru că s-a aplicat această metodă. De obicei este o manipulare în două sensuri. Chiar și cel care manipulează presupune să aibă această determinare față de sine, să-l mintă pe celălalt, să se prefacă că nu vrea asta, să nu fie autentic și să nu fie asumat privind în ceea ce își dorește. Nu-i arăta iubitului tău că îl iubești ca să nu-i se urce la cap și să nu se joace cu tine. Nu-i arăta iubitei tale că îți dorești să petreci timp cu ea ca să nu-i se urce la cap și să nu creadă că ești disperat. Spune-i copilului că nu te interesează ce note ia ca să-l motivezi să ia note mari. Sunt exemple extrem de valabile și sunt convinsă că acum când ascultați aveți și dumneavoastră în minte mai multe exemple, fie că vi s-au spus și v-ați trezit demonstrându-le, fie că le-ați auzit la altcineva. Ca de exemplu, cel mai uzual cred că este când părintele îi spune copilului adolescent, fii cu minte și nu te expune pericolelor, iar el exact asta face când
Mama îi spune fiicei, nu te căsători cu băiatul ăsta că nu e bun pentru tine, sau mama îi spune băiatului, fata asta nu e bună pentru tine, iar ei se ambiționează și se căsătoresc ca să-i facă în ciudă mamei. Iar la sfârșit, când lucrurile nu merg bine și ajung să se despartă, vine mama și spune, ți-am spus eu că așa era, trebuia să mă asculți. Ei bine, este o situație extrem de dureroasă și, cum spuneam, este din ambele părți, pentru că opoziționismul întotdeauna are un sens. Niciun copil nu se opune degeaba, except în perioada de 3-4 ani, când zice nu, perioada nuurilor, pentru că este normal să zică nu, spune nu ca să-și afle limitele, nu ca să fie mințit. Pe de altă parte, obiectivele pe care le are părintele, pentru care copilul trebuie să facă lucrurile acelea, părintele se simte neputincios față de copil. De aceea aplică această metodă. Însă părintele nu este niciodată neputincios față de copil, iar copilul are tot dreptul să-și cunoască limitele. Nu este necesar, în mod real, niciodată să facem această manipulare inversă în zona de educație, în zona de relații personale, emoționale, valoroase. Pentru că învățăm pe celălalt că noi mințim. La acest lucru mă refeream când am spus că este dublu negativ. Este rău și pentru cel care o face, este rău și pentru cel căruia îi se face. Cu atât mai mult în relațiile profesionale. Acolo este și mai periculos. Intervenția paradoxală care se face în zona de psihoterapie are în vedere înștiințarea și aducerea la cunoștință a clientului că acest lucru se întâmplă, că această tehnică se aplică. Îi cerem acordul să facem acest lucru. Îmi veți spune, nu, dacă îi spui că intenționezi să obții acest lucru, se duce tot efectul, se pierde scopul în sine. Poate. De multe ori nu se pierde scopul în sine, pentru că celălalt are posibilitatea să înțeleagă faptul că se opune într-un mod neconstructiv. Are posibilitatea reală de a-și înțelege blocajul și de a alege să renunțe la blocajul său și decide singur dacă blocajul este atât de puternic încât această intervenție trebuie aplicată. Dar eu, ca terapeut, nu am dreptul să-mi mint clientul, iar clientul meu nu merită mințit. Este relația de încredere și respect reciproc pe care sunt datoare să-i o ofer. Altfel, aș fi doar o altă persoană toxică din viața sa. V-am dat acest exemplu și am făcut această precizare pentru că mi-aș dori ca și dumneavoastră în relațiile dumneavoastră să gândiți la fel. Chiar și copilul mic care se opune și nu știe de ce se opune, îi sunt datoare în calitate de părinte să-i respect nevoia de a se opune și să-i explic limitele. Niciodată nu o să-i fac o explicație ca unui adult și culmea să mai am și pretenția să înțeleagă sau să se conformeze. Nu, pentru că vorbesc cu un copil mic. Dar atunci când am un adult care se comportă ca un copil mic, nu am nicio scuză să-l mint. Nu am nicio scuză să nu respect, chiar dacă comportamentul este inadecvat.
Să respect înseamnă să fiu empatic, înseamnă să înțeleg nevoia de a se opune pentru că există un motiv pentru care se opune. Există o nevoie care prin această opunere se satisface, iar înțelegerea propriu-zisă este în nevoia pe care o are. Poate părea un pic idealizat ceea ce spun acum. Pe de altă parte, în realitate funcționează și întotdeauna funcționează. La fel cum întotdeauna când aplicăm manipularea acestei psihologii inverse, întotdeauna obțin nemulțumire. Eșecul scopului din punctul meu de vedere. Deși pe moment funcționează și cel care face asta reușește să-și atingă scopul, pe termen lung vine înapoi ca o undă de șoc și lovește poate mai tare decât s-a produs inițial manipularea. Iar aceasta este dinamica inevitabilă. Tocmai de aceea consider că atât timp cât există o altă opțiune de a nu ne face rău singuri până la urmă, manipulându-i pe ceilalți, avem cumva datoria să încercăm să facem acest lucru și să o avem în considerare ca soluție validă. Psihopatia nu poate face acest lucru, dar faptul că există oameni care nu au capacitatea de a face acest lucru, de a fi empatici, de a respecta alte ființe umane, nu este suficient pentru ca noi, care putem face acest lucru, să nu facem acest lucru. Este o dovadă de respect și față de noi, ca oameni cu principii și valori și față de viața pe care ne dorim să o avem și pe care vrem să o trăim și pe care o merităm. Atât timp cât eu nu respect alți oameni, cum pot aștepta sau cere respect de la alți oameni? Iată că relația interumană este bazată pe reciprocitate. Tocmai de aceea, deși oarecum fascinant acest fenomen și este folosit la nivel macro în societate, marketingul, toată publicitatea funcționează pe a specula activitatea instinctuală a omului, de a răspunde, de a demonstra, de a-și lua dreptatea înapoi. Avem întotdeauna opțiunea de a nu pica în această capcană. Nici de a o face, nici de a o primi. Pentru că dacă acceptăm să o facem, o vom și primi. Pentru că echilibrul există în univers și întotdeauna se readuce la echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.